un pas mai jos și vei fi și mai relaxat. Îți va fi de ajutor dacă la fiecare cifră nouă vei expira, căci cu fiecare expirație poți să te eliberezi și mai mult de stres și de încordări. Cu fiecare cifră cobori încă o scară și te simți din ce în ce mai bine. 5. Din ce în ce mai adânc, din ce în ce mai relaxat. 4. Din ce în ce mai adânc, din ce în ce mai relaxat. Și 3. Întreg corpul ți-e plăcut, cald și greu, din ce în ce mai adânc, din ce în ce mai relaxat. Și 2. La următoarea scară, la următoarea expirație, poți să te adâncești de 10 ori mai profund decât până acum și să te simți de 10 ori mai bine. Și 1. Acum te afli în fața ușii spre subconștientul tău și la următoarea cifră deschizi ușa și intri și mai adânc în transă hipnotică. Și 0. Ai ajuns în subconștientul tău și tot ceea ce-ți spun acum va fi înregistrat de subconștientul tău și va fi memorizat de el. Tot ceea ce începând de acum îți voi spune, în această stare de hipnoză, va prinde rădăcini în subconștientul tău și va fi executat automatic de către acesta. Tu simți ceea ce zic eu că poți simți și tu vezi ceea ce zic eu că poți vedea. Tot ceea ce zic eu devine imediat realitatea ta. Toate sugestiile vor fi memorizate și absorbite de subconștientul tău și duse la îndeplinire pentru tot restul vieții tale, pentru că tu o vrei și o permiți. Acum, imaginează-ți, te rog, un loc în care tu te simți extrem de bine, un loc care este numai al tău și unde nimeni și nimic nu te deranjează. Un loc care pentru tine înseamnă relaxare. Un loc în care te simți bine, poate din concediu sau de la bunicii tăi, indiferent unde dorești tu. L-ai găsit? Minunat! Căci din acest moment
acest loc devine locul tău de liniște interioară, unde te poți întoarce și refugia întotdeauna când te afli în stres, tristețe sau alte griji și ai nevoie de relaxare, în timp ce cuvintele mele curg în subconștientul tău și prind acolo rădăcini, tu uită-te liniștit de jur împrejur și ține minte toate detaliile locului tău de liniște interioară. Te bucuri să simți cum scapi de toate fricile și te simți din ce în ce mai bine. Încrederea ta în tine însuți și în propria ta valoare cresc cu fiecare cuvânt al meu pe care îl rostesc. Te simți din ce în ce mai bine cu fiecare cuvânt pe care îl rostesc eu. Creierul tău produce din ce în ce mai mulți hormoni ai fericirii și aceștia rămân din ce în ce mai mult timp în corpul tău. Începând de astăzi, îți merge în fiecare zi din ce în ce mai bine din toate punctele de vedere. Noua încredere în tine pe care ai căpătat-o acum îți dă puterea și curajul să te apropii în mod deschis de alți oameni, fără frică. Și în orice situație te vei simți în siguranță și plin de încredere în tine însuți. Iar dacă apeși degetul arătător al mâinii drepte pe degetul mare, toate aceste sentimente vor fi legate de acest gest și le vei putea rechema când și unde vei dori. Apasă acum degetul arătător de la mâna dreaptă pe degetul mare. Foarte bine. Toate emoțiile pozitive, noua ta încredere de sine și încrederea în propria ta valoare, poți să le chemi și să le rechemi, poți să le întărești cu acest gest, căci aceasta este o sugestie post-hipnotică și subconștientul tău o va executa în viitor. Și în timp ce conștientul tău se întreabă dacă tu vei putea să duci la împlinire toate aceste cunoștințe și să le transforme în rezultate, subconștientul tău a făcut deja toate schimbările mari și mici, schimbările necesare pentru a te conduce exact acolo unde dorești tu să ajungi în viitor. Cu ajutorul acestui semn, acest trigger pe care îl faci apăsând degetul arătător de la mâna dreaptă pe degetul mare, poți să te întorci în transa hipnotică și să te retragi la locul tău de liniște interioară. Și de fiecare dată când dorești sau ai nevoie, te poți reîntoarce în transa hipnotică. Și cu cât mai des vei privi și asculta acest video, cu atât mai bine va funcționa această sugestie post-hipnotică, cu atât mai puternică va deveni. Bucură-te încă o dată de locul tău de liniște interioară, liniștea de pe fundal, un scurt moment de liniște în care tu trimiți subconștientului tău propriile tale dorințe și te relaxezi încă o dată
10-20 de secunde. După ce subconștientul tău a primit toate mesajele tale, toate dorințele tale și le-a ancorat puternic, ceea ce ți-am spus eu și ceea ce ai trimis tu în subconștientul tău, am să număr acum de la 0 la 5 și cu fiecare cifră ai să devii mai treaz și ai să te simți bine, chiar mai bine, mult mai bine decât până acum. Ți se normalizează pulsul și tensiunea și toate organele lucrează pentru tine optimal. Când voi ajunge la cifra 5, vei putea deschide ochii și vei fi aici și acum, în ceea ce numim prezent, în timpul din care îți vorbesc eu acum și te simți cu adevărat bine. 0. Capul tău e proaspăt și cristal clar. Îți simți tot corpul și te simți foarte, foarte bine. 1. Tot ceea ce ți-am sugerat până acum va fi dus la împlinire de către subconștientul tău. Ești din ce în ce mai treaz și mai proaspăt. 2. Cu fiecare respirație capeți din ce în ce mai multă energie și simți cum un val mare de energie curge prin corpul tău și te simți din ce în ce mai bine, mai treaz, mai proaspăt. Și 3. Acest sentiment devine din ce în ce mai tare, te simți din ce în ce mai bine, din ce în ce mai fericit și din ce în ce mai sigur de tine. Bucură-te de aceste sentimente care de acum încolo îți vor curge prin tot corpul, de sus până jos. Și 4. La cifra următoare vei putea deschide ochii și vei fi din nou aici și acum și te vei simți cu adevărat bine. Te simți complet relaxat, ca după 8 ore de somn profund. Din ce în ce mai treaz și mai bine. Și 5. Ești complet treaz. Deschide ochii. Foarte bine.